adoția. Tu păduri pițer cu steali, di pinzeană di punea, picurar lu cu lui ignali, câte hoară s-a brucheat. Nu iara mea, când e casa și avea pirifa lui picurarlea, calea din dai m-aș sânea. Frică de ca nu iara mea, când e casa și avea pirifa lui picurarlea, calea din dai m-aș sânea. Lasă iară fori în cale, ama el nu s-a spărea. Toată oară el gricâni și câte furii silighea. Furia spărea sfuzire, picuranul tot cânta. Ținea calea câtă hoară, vruta lui m-a aștepta. Cu steali, di pinzeană di punea, picurar lu cu lui ignali, câte hoară s-a brucheat. Tu păduri pițer cu steali, di pinzeană di punea, picurar lu cu lui ignali, câte hoară s-a brucheat. Tu păduri pițer cu steali, di pinzeană di punea, picurar lu cu lui ignali, câte hoară s-a brucheat. Aplauze așadar pentru Armâname. Este trupa care a deschis ediția de astăzi a emisiunii Marea Provocare. Bună ziua și mulțumim mult. O să vă rog să vă faceți comozi și să mergeți să luați loc acolo. Armâname, da? Trupa Armâname este înființată în acest an, la începutul anului. Am considerat că trebuie să facem o trupă de suflet cu niște componenți care au calități atât umane cât și instrumentale. Domnul, comandați noastră microfonul acolo în capăt ca să facem cunoștință cu toți membrii trupei Armâname. Vom începe cu organistul formației. Stelian Ardelanu mă numesc. Bună ziua! Sunt aici alături de dumneavoastră. Bună ziua, Loli Caraiola mă numesc, cânt cu instrumentul armonică și mă bucur că sunteți alături de dumneavoastră. Nicu Zelca mă numesc, sunt solistul trupei și mă bucur că mă aflu astăzi aici. Sărmâna Stelica Gurosu mă numesc, sunt basistul și portătorul de cuvânt al formației și de asemenea mă bucur că am fost invitați în această zi Dumneavoastră superbă. Sunteți cei care i-ați adunat pe acești domni sub titulatura Armâname? Ne-am adunat reciproc. Ne cunoaștem de foarte mult timp. Planurile, știu eu, un album, înregistrări. Albumul deja s-a lansat, chiar 2 albume s-au lansat și am fost foarte grăbiți. Mai ales că presupun că, cel puțin la Constanța, nu mai are foarte multă importanță români și așa mai departe. Se ascultă muzică cu mare plăcere de către ambele părți.